Particolare în bani mari. Ar fi mari, în bani asta celor. Mai corect nu mai pe acolo 200 de numeroase de la fermă, lasă bani de el. Pe turcul de mâine mai da. Pe nu de la el. Ei, eu știu ce fermă, dar nu știu. Fermă, da, bine. Mare. Și le dau de mâine, turcul de mâine. Ce fiată în actuală îți face de plantă? Ce fiată de plantă? Ce fiată de plantă? Nu de hrană, aici care s-a mână afară? Da, cu grătare, am grătare. Le-am cu glas, câte grătare le-am de fermă ți le arăt. După Revoluție luai de la mine și luai de la... Îți desfința ferma de la Călăraș, de la Mircea Vodă. Luai de la ferma cea vorbit pasul de ea. Când luai oile, luai grătare de tupi de la ei. Să registrați în convorbire. Păi, povestea că să putea să abdi? Păi tot ce-ți Am grătare și de lemnul și mai multe leam metalice, noi de la fermă. Zootehnia nu este grea, mai este un lucru care nu are de biserică. Chiar rămânească. Foc continuu. Nu are sărbătoare, nu are iarnă, nu are veară, nu are ploaie, nu are prăvălie, un restaurant, o fabrică, v-ați dat drumul la muncitori, 2 săptămâni vă închiți. Nu vă închiți. Este nu are, oaia este în continuu, de azi se focul, zootehnia nu are. Atât, restul nu e lucru greu, zis că transpir, vă dai cu tot la foc. Asta porții de grijă, sunt biopăți, sunt suflete, vaccinări, doctori, sunt probleme. Asta ții de scurtul și îți lai și mirache. Dacă nu ai mirache, nu dăm ție. Hai să intrăm așa printre ele și ne filmează. Dați-i voi printre voi. Du-te de deața aparte. Uite, bă, ce-am de la soacă nevăzut.
așa are. Dacă s-a bătut, s-a bătut. Ela dă foame de cafea. Ela dă foame de cafea. Hai să-ți facem o pupandă de dacă Ce faci cu el acasă? Eu não sei o que foi que eu vou daí já Acum. Doctore! Doctor! Seama! Doctore! Dare cămă de prost! Ei, motocicleta? Nu pot să nu fac pe ăsta ca Raliancu a dislujat după el. Nu mi se fac! Aquele que tava velho, senhor. Ioane! Ia uite-l pe ăsta, ia uite. Ai căcat pe mână, mama, și e noroi,